Astăzi o să-ți spun cine poate fi chemat în armată în caz de război, dacă ajung în prima linie cei care nu au făcut armata, ce riscă cei care refuză incorporarea în armată pe timp de război, cine scapă în armată în caz de război și ce boli scutesc pe bărbați de armată. După cum bine știi, în acest moment este un război în desfășurare în Ucraina, iar dacă acesta s-ar extinde și în țara noastră, românii pot fi chemați obligatoriu în armată. Vreau să spun acum că în Galați, în octombrie anul trecut, în 2023, li s-a cerut medicilor de familie să comunice Centrului Militar Județean Galați listele cu pacienții tineri aflați în evidențele cu afecțiuni incompatibile cu stagiul militar. Asta a presupus ca toți medicii care au avut în evidență pacienți bărbați cu vârste cuprinse între 18 și 35 de ani, adică acea categorie care poate fi chemată pentru recrutare și sau incorporare conform legii de către centrele militare, au trebuit să comunice problemele care îi fac pe aceștia inapți. Asta s-a întâmplat în Galați, probabil că nu știu dacă s-a întâmplat în toate centrele din țară, dacă li s-a cerut medicilor de familie să facă asta, dar cu siguranță se va întâmpla asta în cazul nefericit al unui război în țara noastră. Ideea este că trebuie să știe și medicul tău de familie că tu ai o anumită boală care te face inapt pentru incorporare în armată, pentru că altfel va trebui să faci dovada cu documente atunci când te cheamă la incorporare. Cine poate fi chemat în armată în caz de război? Toți cetățenii cu vârsta cuprinsă între 18 și 35 de ani pot fi chemați în prima urgență, după care se extinde până la 60-64 de ani pentru generali. Ajung în prima linie cei care n-au făcut armata? Răspunsul este că cei care n-au făcut stagiul militar vor fi incorporați, trimiși într-o unitate de instrucție unde vor face perioada de instrucție corespunzător armei la care sunt repartizați și după care vor fi repartizați într-o unitate militară. Persoanele care n-au făcut armata nu vor fi trimise în prima linie, chiar dacă vor urma o perioadă de pregătire. În prima linie sunt militarii aflați în activitate. După aceștia vin rezerviști și abia dacă nevoia de trupe este mai mare, se recurge la celelalte persoane. Bun, ce riscă persoanele care refuză incorporarea în armată pe timp de război? Persoanele care își provoacă răni sau falsifică documente pentru a se sustrage de la incorporarea în armată în timp de război sau pe durata unui asediu, riscă până la 7 ani de închisoare. Aceeași pedeapsă este valabilă și pentru românii care nu se prezintă la incorporare, concentrare sau mobilizare în timpul prevăzut de ordinul de chemare. Bun, și acum cine scapă în armată în caz de război? Nu sunt cetățeni incorporabili cei clasați inapți pentru serviciul militar, personalul hirotonit sau ordinat care aparține cultelor religioase recunoscute de lege, precum și călugării care au o vechime în mănăstire de cel puțin 2 ani. Apoi nu vor face serviciul militar persoanele condamnate la pedepse privative de libertate pe timpul executării pedepsei, cele arestate preventiv sau trimise în judecată până la data rămânerii definitive a hotărârii prin care s-a soluționat cauza penală, precum și cei care au persoane în întreținere. Între altele scapă de armată cei care au soția bolnavă, încadrată în gradul 1 sau 2 de invaliditate, cei care au unul sau mai mulți copii minori, iar soția a decedat sau cei ai căror părinți sunt invalizi de gradul 1 sau 2, indiferent de vârstă. Bun, acum ce boli îi scutesc pe bărbați de armată? Să-ți spun și dintre afecțiunile generale, adică nu neapărat cele psihice, la sfârșit o să-ți spun și despre cele psihice și o să detaliez puțin. Revenind la afecțiunile care sunt incompatibile cu stagiul militar, acestea vizează aparatul respirator, cum ar fi tuberculoza, astmul, afecțiunile degenerative, cum ar fi reumatismul sau osteoporoza, aparatul cardiovascular, cum ar fi stenoze, boala Epstein, cardiomiopatie, hipertensiune, cardiopatie ischemică, tromboflebită, varice, etc. Boli ale sângelui, cum ar fi anemii, boala Hodgkin, leucemii, boli renale, din nou
afecțiuni care vizează aparatul digestiv, cum ar fi reflux gastroesofagean, gastrită, ulcer, hepatită cronică, ciroză, litiază, biliară și pancreatită, boli ale glandelor endocrine, cum ar fi diabet, boli de tiroidă, etc., boli neurologice, cum ar fi scleroza multiplă, discopatii, afecțiuni ale nervilor cranieni și ale măduvei spinării, epilepsie, boala Parkinson, boala Wilson, etc., boli oromaxilofaciale, cum ar fi lipsuri dentare semnificative, desfigurări definitive, etc., afecțiuni orele, anumite forme de rinosinuzite și rinite, otite cu deficiențe auditive, hipoacuzie, tumori maligne, etc., afecțiuni oftalmologice, cum ar fi cataractă, retinopatie, miopie, hipermetropie, astigmatism, strabism, discromatopsia, etc., afecțiuni genitourinare, cum ar fi rinichi unic, litiază renală sau urinară, hermafrodism, tumori benigne sau maligne, etc. Afecțiuni chirurgicale, cum ar fi spondiloză, distrofii osoase, cicatrici, hernii, transplanturi de organe și așa mai departe. Aparatul musculoscheletal, cum ar fi afecțiuni ale oaselor mari, ale articulațiilor mari, platfus, deviații ale coloanei vertebrale și altele. Și afecțiuni psihice, cum ar fi Alzheimer, demență, dependență de alcool sau droguri, schizofrenie, tulburări afective și anxioase și altele. Doar în cazul unui episod depresiv ușor, ești apt sau inapt în funcție de aprecierea și pe răspunderea medicilor examinatori, comisiilor de expertiză medico-militară după caz. Ești inapt pentru SIE. Și mai este reacția la stres sever și tulburări de adaptare, cum ar fi reacții acute de stres, la fel apt-inapt după cum apreciază comisiile, și tulburări somatoforme, la fel ești apt-inapt după cum spun comisiile de expertiză. Și ar mai fi și sindrome comportamentale asociate unor dereglări fiziologice și unor factori somatici, la fel apt-inapt după aprecierea și răspunderea medicilor examinatori. În rest, cam toate tulburările psihice, toate bolile psihice, dacă te încadrezi la una dintre ele, ești inapt la incorporare, deci nu vei fi chemat, din fericire, în caz de război. O să pun lista completă, de fapt un link către lista completă, cred că o să pun în descrierea acestui video ca să vezi efectiv toate bolile care scutesc pe bărbații români de la incorporare în armată în caz de război. Hai pe Patreon dacă încă n-ai făcut-o, mă ajută foarte, de fapt m-ar ajuta să susțin acest canal în continuare și să public videouri. Dacă tot ai ajuns până aici, dă click pe acest video în care îți spune cum să rămâi sănătos mental în caz de război. Să sperăm că nu o să ajungem niciodată acolo, dar sfaturile din acest video te vor ajuta să rămâi sănătos mental chiar și dacă nu este război, așa că dă click pe el. Mersi, hai cu like și gânduri bune, prieten bun. Pa, pa!